Da. Nu, că se dau de gol. Vine o mașină. O, ce și-o luat ăștia în jeep de 2 sau de 3 ori răsări sânge. Mi-ai dat jos? Nice. Haide, până mea. Bă. Date. Pleacă ea de sus de pe deal cu daciile lor. Cred că nu știu dacă ne pușal sau ce fac. Da, aici, vine aici.